A fost mai mare decât, să zic, aproape un metru a fost pe stradă, pe șosea, apa. De unde o vezi așa mare? A fost rupere din ochi. Și-au venit de pe munte, de pe deal, de s-au adunat curăiașele, s-au adunat toate păraiele și-au venit deodată. Da? S-a venit. Luat mașina? Da, mi-a luat mașina, mi-a întors-o, o cărat-o, a umplut-o de apă, o dubă de 3 tone jumate. Și-au venit cu putere? A venit cu foarte mare putere apa. Și cu lemni, cu bușteni, de la deal, au înfundat podurile. Pe orice caz, a fost aici, vidul ăsta, pe 2 metri. Era plin. Voi intrați în casă? Nu am intrat. Am plătit la video aici. Dar au mai plouat vreodată așa tare aici? Au mai plouat. Acum vreo 75-76. Curgea apa pur și simplu, valea asta curgea prin curte pe la noi. O plouat foarte tare și a intrat apa. În căzi, în garaj, în mașină. O durată de o oră, oră jumate maxim, a făcut dezastru care l-a făcut aici. DN74. A fost blocat? Da, a fost blocat vreo 3 ore. Au adus apele aluviuni? Păi aici avea undeva la un metru erau aluviunile pe asfalt. Mare apa! Băi, m-ai scăzut! Pe unde ați fost? Până sus. Și? Deschid drumul numai. Chiar aici era un garaj, acolo, l-a luat cu mașină cu tot apa. Nu avem ce să ne punem împotriva naturii, nu prea avem ce să facem. V-ai intrat în mașină? Da. Până la jumate numai la mol. Și la vecinul? La vecinul i-o lua mașina cu totul și cu garaj cu tot. Aici lucrează serviciul voluntar pe mai multe fronturi, la Mătișești, aici, pe Valea Bulinginii. Mergem pe național să facem ca oamenii să fie mulțumiți și să fie în siguranță. Drumul Național 74, care leagă localitățile Brad de Ciuruleasa, a fost blocat de aluviuni pe o suprafață de 200 de metri. Pentru înlăturarea efectelor s-a intervenit de către serviciile voluntare pentru situații de urgențe Abrud și Ciuruleasa și de către secția Drumuri Naționale și Pichetul Câmpeni. Tot în urma viiturii au mai fost afectate câteva gospodării, terenuri agricole. Și au fost luate de viitură două mașini parcate. Mare apa. Mare, foarte mare, foarte mare. Ați văzut așa ceva? Nu.